Salutare și eu am găsit la al 4-lea episod. În acest episod o să luăm mult cobblestone. Și hai să-i dăm drum. Mix a terminat ăsta. Cum se cheamă? Ăsta, pickaxe-ul, aproape mi s-a terminat. Hai să facem și noi. Nu știu, hai să facem 3. Așa, și hai să mergem acolo sus să minăm. Așa, frumușel. Nu ne grăbim, că avem tot timpul din lume. Deci azi o să luăm numai cobblestone. Așa. Mamă, un locușor acolo frumos. Acolo o să plantăm. Nu? Plantăm. Dacă o să avem... Așa o să facem... Să fac eu o fermă de monștri ca să am... Mult. Adică să-mi vină niște cartofi. Sau dacă nu o să găsesc spawner, cum am găsit în episodul anterior sau în primul episod, chiar nu mai știu, am uitat. Și hai să luăm foarte mult cobblestone. Că noi de ce am venit aici? Pentru cobblestone. Și cât avem deja? Un stack și 2 buni. Așa. Vreau să mai adaug un player, dar nu știu pe cine să mai adaug, frate. Adică, bă, aici sunt prea puțini copii care joacă Minecraft. Și n-am pe cine și am un băiat care e tot în undeva, nu vă zic unde. Sau să vă zic. Vă zic? Nu, las. În episodul 10 vă zic. Da? Și poate până atunci poate o să fac și turul casei mele. E foarte mare casa mea, nu știu. Nu e chiar așa mare, dar totuși. Și apropo, nu vreau să mă lau ca în casa mare. Nu mă spuneți în comentarii dacă vreți să fac turul casei mele. Așa, și hai să ne culcăm iarăși. Așa. Și hai să dăm drumul așa frumos. Unde să o facem noi? Hai să facem o lopată din fier.
și două, așa, o pățică, ca să facem puțin tăi din casă, adică vreau să intre pe aici. Bă, merge singur, ce are? Ok, și hai să-i dăm așa. Aici vreau să vin așa. Hai să mai punem încă 3 așa. Hai să-i dăm așa. Și să punem și noi un pic de pământ pe aici, că vreau să fie mai mare. Iar se blochează. Ok, și lăsăm așa. Iar mă se blochează. 2, 3. Așa, vreau să fie și aici, trebuie să mai dăm așa. Așa. Hai să o facem așa. Ce frumos arată, nu? Bine pentru mine, că poate pentru voi nu vă place, dar în fine. De că nici nu se vedea. Dacă are durabilitate și bă, frate, iarăși 8 minute, deci 8 minute. Mă enervează așa, frate, când vreau și eu să filmez liniștit și telefonul nu mă lasă să filmez mai mult de 15 minute. Așa. Să punem și aici, și aici. Poc, poc. Aici vine ușa. Ok, să punem și aici unul. Și hai să dăm drum pe aici cu lopata. Ok, deci avem mult cobblestone. Nu ne facem griji. Și
Și hai să punem și aici. De-abia aștept, frate, adică, bă, cred că o să fac ceva în subteran. Nu? Și știți ce o să fac dacă o să-mi trebuiască redstone? Să vedem noi dacă știți. Eu o să văd. Da, și cred că o să ne mai trebuiască. Bă, ia stai un pic, eu nu vreau atâta, vreau să fiu mai mare. Ca să nu fiu așa claustrofob. Tot ne mai trebuie cobblestone. Fuck. Și cred că o să audă pe filmare un pic mai încet, dar nu știu de ce. Eu vreau să țip aici și nu pot. Ca să... Hai de capul meu, bă, ce mă enervează. Așa, și să mai punem și aici și să-l ducem. Vreau să-i dau nume, dar nu știu cum să-l chem și în plus nu n-am de unde. Ar trebui să-l omor. Să-i tai luțișorul și să... Că mă bâlbâi. Hai să mergem să mai luăm, că ne mai trebuie. Cam un steak ne trebuie, nu știu. Și am luat pe ăsta de stați puțin ca să fac eu ceva aici, că nu mai vreau să vad așa urât. Așa. Și am lăsat aici loc. S-ar putea spawna mobi, dar noi nu stăm după el. Îi dăm o căpărație după cap. Și hai să luăm asta și după aia să mai luăm încă o dată ăsta, prândul ăsta. Atâta numai asta și să acoperim sau să lăsăm așa. O să vedem după aia. Ok, și cred că o să ne ajungă. O să mai luăm una. Și hai aici să-i dăm. Așa, și eu o să închei aici, o să fac acoperișul. Eu am fost Cristin, nu uitați să dați like, să vă abonați și acolo un coment și ne întâlnim data viitoare, pa, pa!